Lăudat să fie Domnul, care vine ca împărat. Aș vrea să citesc doar câteva versete din cartea Eclesiastului, din capitolul 1, de la versetul 1. Cuvintele Eclesiastului, fiul lui David, împăratul Ierusalimului: O deșertăciune a deșertăciunilor, zice Eclesiastul, o deșertăciune a deșertăciunilor, totul este deșertăciune. Ce folos are omul din toată truda pe care și-o dă sub soare? Un neam trece, altul vine și pământul rămâne veșnic în picioare. Soarele răsare, apune și aleargă spre locul de unde răsare din nou. Vântul suflă spre miază zi și se întoarce spre miază noapte, apoi iarăși se întoarce și începe din nou aceleași rotiri. Toate râurile se varsă în mare și marea tot nu se umple. Ele aleargă necurmat spre locul de unde pornesc, ca iarăși să pornească de acolo. Toate lucrurile sunt într-o necurmată frământare, așa cum nu se poate spune. Ochiul nu se mai satură privind și urechea nu obosește auzind. Ce a fost va mai fi și ce s-a făcut se va mai face. Nu este nimic nou sub soare. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Preiubiților, în primul rând, permiteți-mi să vă aduc salutări de la Biserica Elim și să ne bucurăm împreună de parteneriatul pe care Domnul ni l-a îngăduit în zilele acestea pentru ca să luptăm pentru împărăția lui Dumnezeu, pentru Biserica Domnului Iisus Hristos. Apreciez prezența slujitorilor dumneavoastră, m-am bucurat să-l văd pe fratele Daniel Chiu, fratele Mircea Losneanu și alți frați la întâlnirea pe care am avut-o vineri seara, împreună cu Freedom Initiative Now și fratele Harry Miheț. Apreciez colaborarea dumneavoastră, vă suntem recunoscători. De fapt, cea mai mare problemă pe care o avem la ora actuală este singurătatea. Suntem puțini. Marea majoritate a oamenilor se aliniază, se conformează și cred că nu numai în ceea ce privește păcatul și un mod de trăire firesc și lipsit de spiritualitate, se referă cuvântul lui Dumnezeu când spune să nu vă potriviți chipului veacului acestuia. Cred că se referă și la legile nedrepte, la lucrurile care sfidează autoritatea lui Dumnezeu, sfidează bunul simț, sfidează logica. Biserica Domnului nu se aliniază în felul acesta. Biserica Logos și conducerea dumneavoastră a dovedit verticalitate, dumneavoastră ca biserică ați dovedit curaj, ați stat pentru adevăr și pentru aceasta sunteți foarte aproape de sufletul nostru. Noi ne declarăm cu toate bisericile adevărate ale Domnului biserici surori. Cred că cu dumneavoastră o să trebuiască să ne declarăm biserici gemene. Dacă ne dă voie, fratele Daniel. Am apreciat foarte mult cântarea corului de tineri, să vă binecuvinteze Domnul Iisus, l-ați lăudat într-un mod extraordinar pe Dumnezeu. Battle Hymn of the Republic. Frate Stelu, cred că ai avut un lucru ori două de făcut cu treaba asta. Ok, să te binecuvinteze Domnul Iisus. Dragii noștri, aș vrea să vorbesc puțin din cartea Eclesiastului, de fapt din toată cartea Eclesiastului, însă n-am să spun tot ce se poate spune din cartea Eclesiastului, am să selectez câteva lucruri. Felul cum începe această carte este deprimant. Ni se vorbește de acest carusel al naturii care învârte toate lucrurile la rând și le ia de la capăt și din nou și iarăși. Rutina aceasta a naturii care n-ar fi deloc nici plictisitoare, nici obositoare dacă am înțelege că este opera marelui artist și marelui creator Dumnezeu. Dacă am ști să contemplăm și să apreciem ceea ce a creat Dumnezeu, fără să numim toate aceste lucruri deșertăciuni, ci să le numim un peisaj cosmic al înțelepciunii sale și al iubirii sale,
pictura aceasta ar fi atât de fascinantă că nu ne-ar deranja, nu ne-ar ameți, nu ne-ar plictisi absolut niciodată. De fapt, trăim într-o vreme în care oamenii vor să iasă din rutină. Este un mare pericol să ieșim din rutină. Am auzit tot felul de clișee, mai ales în cultura americană, să ieșim din cutie, să ieșim din rutină, să trecem dincolo de pustie, mă rog, interpretând greșit și răstălmăcind foarte multe texte din Scriptură. Țineți minte, tot ceea ce a creat și ce a instituit Dumnezeu a instituit pe rutină, pe un template care trebuie respectat, în care trebuie să ne încadrăm și care trebuie să ne ofere nouă siguranță, garanție și nu să ne plictisească. Mi-aduc aminte că a venit odată cineva la mine și mi-a spus: frate, m-am săturat de bisericile românești. Și am spus: da, de ce? Pentru că totul este o rutină, adică, venim la biserică, ne ridicăm în picioare, cântăm o cântare, cineva vine la amvon, anunță o rugăciune, pe urmă se citește un text, să mai cântă 2-3 cântări, ba fanfară, ba cor, ba cor bărbătesc, ba una, ba alta, mai se fac niște anunțuri, mai se face o rugăciune, se ține o predică, mai se ține o predică, se cântă o cântare, se face o rugăciune și plecăm acasă. Și am spus: bine, da, dacă nu e bine la noi, unde e bine? Păi la american, dom'le, acolo este fantastic. Zic: mă băiete, și ei au o rutină. Numai rutina lor e mai scurtă și mai plictisitoare și mai simplă decât a noastră. La noi măcar sunt vreo 2-3 formații, sunt vreo 2-3 predicatori, așa, le mai învârtim. La ei vine un grup în față, cântă o cântare, dar o cântă de 50 de ori și după aia vine unul, predică și pleacă acasă. Ei și au o rutină, nu au o rutină mai scurtă și mai simplă decât noi. În afară de faptul că dumneavoastră vreți ca de la parcare și până la intrarea în biserică să stați cu inima cât un purece și să vă întrebați: ce face fratele Daniel cu noi în seara asta? Fugim în jurul scaunelor, ne dăm de-a berbeleacul, sărim în sus, ce sport facem în seara asta? În afară de faptul că ați dori lucrul ăsta, biserica înseamnă câteva lucruri foarte simple. Dacă unul are o cântare duhovnicească, o rugăciune, niște lucruri care intră în rutina funcționării noastre ca biserică. Toate lucrurile pe care le-a făcut și le-a instituit Dumnezeu, le-a încadrat într-un model, într-o rutină. Și vă spun eu ce le lipsește la oameni ca să le placă rutina asta. Le lipsește dragostea. Viața de familie este o rutină. Ne trezim dimineață, ne facem cafeaua, servim breakfast-ul dacă avem timp, ne ducem la servici, venim înapoi de la servici, avem grijă de copii, își fac temele, lecțiile, mai ieșim, mai venim pe la biserică dacă reușim, poate reușim, și pe urmă mergem la culcare. Unii își ies din minți, își pierd mințile, pentru că rutina asta îi distruge. Când auziți pe cineva și când vin la mine tineri la consiliere și îmi spun: frate, am intrat într-o rutină și a devenit plictisitoare viața de familie, eu primul lucru le spun: voi nu vă mai iubiți unul pe altul. Ieri am împlinit 38 de ani de căsătorie, în luna noiembrie am împlinit 40 de ani de când m-am întâlnit cu soția mea și noi am trăit o viață de rutină. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu 10 copii, viața noastră a fost legată de casă. Cele mai distractive momente au fost să stăm împreună, să ne uităm unul la altul, stăm de vorbă despre temir ce, să cântăm împreună, să ne rugăm împreună, să venim la biserică împreună, să ne ducem peste tot împreună. Și când cineva îmi spune că se plictisește de viața de familie, eu dacă mi-ar mai da cineva încă 40 de ani nu m-aș plictisi, dacă e dragoste. Primul lucru pe care l-am spus copiilor noștri când au început să se căsătorească, le-am spus: în ziua în care te plictisești, vii la mine și îți scot eu plictisul din cap.
Pentru că în instituțiile de ordin divin n-ai voie să te plictisești, pentru că ele sunt bazate, sunt centrate pe cel mai frumos cuvânt, pe cel mai frumos sentiment, pe cea mai bună decizie, că dragostea este și o decizie pe care o face cineva. Iubirea, dragostea. Și în dragoste nu există plictiseală. Când vii la biserică și ai început să te plictisești, întreabă-te dacă îl mai iubești pe Dumnezeu și dacă îi mai iubești pe frați. Când ai început să te plictisești în viața de fiecare zi și intri în depresie, că nu știi să faci cu tine însuți, gândește-te dacă îți mai iubești soția sau copiii, soțul sau copiii. Când te saturi de viața asta pe pământ și te uiți la cer de parcă trebuia să fie acolo, când te uiți la soare, la ploaie, la căldură, la stele, la tot ce se întâmplă în jurul tău, ca și când sunt niște lucruri de rutină și nu sunt niște miracole extraordinare pe care Dumnezeu le-a făcut să se învârtă în jurul tău. Da, tu ești buricul pământului. De dragul tău a făcut Dumnezeu toate lucrurile astea și l-a făcut să se învârtă în jurul tău, ca să-ți dea viață și să te conducă spre mântuire și spre eternitate. Când ai început să te plictisești, înseamnă că ai uitat de Dumnezeu. Înseamnă că ai uitat de ce ești aici și încotro mergi. Și Eclesiastul încearcă să rezolve filozofic problema existenței lui prin experiență. Încearcă să guste și de una și de alta și de cealaltă și a observat că fără Dumnezeu toate sunt o deșertăciune. L-ai scos pe Dumnezeu din ecuație, toate se prăbușesc. Iată de ce cartea Eclesiastul se încheie în capitolul 12, de la versetul 13, să ascultăm, dar încheierea tuturor învățăturilor, concluzia concluziilor. Teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Aceasta este datoria oricărui om. Și acum, pentru ca să înțelegem care sunt nevoile noastre esențiale pentru a trăi o viață echilibrată, balansată, dar în același timp plină, o viață fericită, o viață binecuvântată, în realitatea existenței noastre, sunt 3 case în cartea Eclesiastului pe care Dumnezeu ni le recomandă și despre care Dumnezeu spune că trebuie să fie casele noastre. Sunt casele înțelepciunii. În casele acestea înveți să trăiești frumos și înveți fericirea. Prima casă este casa familiei. În Eclesiastul, capitolul 4. Vreau doar să selectez câteva versete. Versetul 9, mai bine 2 decât unul, căci ia o plată cu atât mai bună pentru munca lor, căci dacă se întâmplă să cadă, se ridică unul pe altul, dar vai de cine este singur și cade fără să aibă pe altul care să-l ridice. Tot așa, dacă se culcă 2 împreună, se încălzesc unul pe altul, dar cum are să se încălzească dacă e singur? Și dacă se scoală cineva asupra uneia, 2 pot să stea împotrivă și funia împletită în 3 nu se rupe ușor. Pe parcursul cărții Eclesiastului este scoasă în relief importanța familiei, cât de important este să te bucuri împreună cu familia ta, de soția pe care ți-a dat-o Dumnezeu, cu soțul, cu copiii. Asta este fericirea omului pe pământ. În casa aceasta înveți să ții cont de altul, înveți să-l faci fericit pe altul. Știți că cea mai mare înțelepciune a familiei, pe care o înveți în familie, este că te faci pe tine fericit atunci când îl faci fericit pe celălalt. În afara căsniciei, fiecare crede că trebuie să îi angajeze pe toți din jurul lor să-i facă pe ei fericiți. Că scopul existenței tuturor celorlalți este să-l facă pe el fericit. În familie înveți că nu există fericire decât atunci când îl faci pe celălalt fericit. Vă aduceți aminte de coliba unchiului Tom când micuța Evangeline cade de pe vapor și sare un om de culoare, Tom, un sclav, și o salvează. Și ea se duce pe urmă la tăticul ei, care era foarte bogat, și spune, vreau să-l cumperi. Și ăsta îi spune, zice, avem sute de sclavi, ce să mai fac cu încă unul? Nu, te rog frumos să-l cumpere, a insistat să-l cumpere. Și s-a uitat la ea, zice, ce vrei să faci cu el? Zice, vreau să-l fac fericit. O inimă de
mică fetiță a înțeles ce satisfacție poți să ai în a-l face pe altul fericit. Mi-aduc aminte că eram cred că aveam câțiva copilași mici și după ce a născut soția, eram în Reading, Pennsylvania, cei de la spital n-au mai văzut ei familii cu 6-7 copii și s-au gândit să vină de Crăciun la noi acasă și să ne aducă cadouri, haine, de toate. Ne-au ales ei, familia anului de la spitalul respectiv. Și cu câteva zile înainte de Crăciun au tăbărât peste noi în casă, un pluton de vreo câțiva oameni, bărbați, femei, inclusiv brad de Crăciun, cu globulețe, cu de toate. N-aveam, dar l-au adus ei, era mai frumos, mai mare. Au adus pachețele, s-au interesat între timp, ce măsuri au fetele. Au umplut o cameră întreagă cu un munte de jucării. Ce să mai aștepte fetele până de Crăciun să deschidă pachetele, că n-am reușit să o scoatem la capăt cu ele, s-au năpustit și au început să le deschidă. Și în timp ce fetele chiuiau de bucurie și erau foarte fericite, eu m-am uitat la ăia vreo 6-7 oameni. Și vreau să vă spun că erau mai fericiți decât noi. Am văzut pe fețele lor o strălucire extraordinară. Când au plecat, i-a bufnit plânsul și ne-au spus că a fost cel mai frumos moment din viața lor în anul ăla. În mediul acesta al iubirii, în familie, gândește-te când ai pus ultima dată un zâmbet pe fața soțului tău sau pe fața soției tale, când ai făcut un compliment ultima dată, știi că îi cresc aripile când îi faci un compliment? Când îi spui că mâncarea e bună și dacă nu e chiar așa de bună? Când îi spui că este cel mai bun provider și că e soțul cel mai competent și mai capabil? Când îi spui că e cea mai frumoasă și când îi spui că e cel mai bine bărbat din lumea asta. Și dă-mi voie să spun, te crede, te crede, te crede și e bine, e foarte bine. Așa se zidește casa înțelepciunii, familia. Câștigul este binecuvântat acolo. Acolo nu te îmbolnăvești de singurătate. Și acolo ești protejat de pericole interioare și pericole exterioare. A doua casă este casa lui Dumnezeu. În Eclesiastul, capitolul 5, păzește-ți piciorul când intri în casa lui Dumnezeu. Acolo se clădește respect, reverență față de Dumnezeu. Acolo avem referința standardului de viață, de trăire. Acolo ni se dau modelele și marele model Iisus Hristos cu privire la felul cum trebuie să trăim. Acolo învățăm înțelepciunea, nu numai ca idei, ca și concept, acolo învățăm de la înțelepciunea personificată care este Domnul Iisus Hristos. Știți, spune cuvântul lui Dumnezeu în Proverbe că înțelepciunea are casă. Și a zidit casă și are casă. Și una din casele pe care le are înțelepciunea este casa lui Dumnezeu. Acolo nu înveți de la cineva care știe mai bine ca tine. Acolo înveți de la cineva care le știe pe toate. Care n-are nevoie nici de experiență, care n-are nicio curiozitate. Este creatorul tuturor lucrurilor, este creatorul tău. Te-a făcut și te știe mai bine decât te știi tu însuți. El îți poate da cele mai bune rețete pentru o viață fericită. Acolo sunt rețetele adevărate înțelepciuni. Casa lui Dumnezeu. Și mai este o casă în capitolul 7, și anume Casa de Jale. Am auzit de corul dumneavoastră bărbătesc care este într-o casă de jale. Nu știu cum este la noastră, poate că sunteți un pic mai pocăiți decât noi. Dom'le, fug pocăiții de priveghiuri și de înmormântări, de parcă le e frică, Doamne ferește. Nu știu ce obsesie am început să avem, ce repulsie am început să avem, pentru că până la urmă moartea este ceva, este și aparte din rutina existenței noastre. Dar Biblia spune că această casă de jale, unde este suferință și sunt lacrimi, unde învățăm despre sfârșitul vieții pământești, unde învățăm despre lucrurile prioritare care sunt de ordin spiritual și nu material.
Casa aceasta de jale este foarte importantă și ar trebui să o căutăm mai des. Nu numai datorită faptului că prezența noastră într-o casă de jale este mângâiere pentru familia îndoliată și ne va veni și nouă rândul. Unii vor ca atunci când ei sunt în necaz, toată lumea să vină să se alinieze lângă ei și să vezi ce sunt supărați și se văd neiubiți și cârtesc și se uită urât la biserică. Căci au fost așa de puțin la mama sau la tata sau la mine sau la altul. Dar când e rândul altora, nu-i găsești niciodată. Mi-aduc aminte de mama, când eram copil, mă tărea la toate înmormântările. Și tata, săracul, zicea, nu-l mai târâ pe copilul ăsta pe la, o să viseze urât la noapte, tot numai pe la toți morți îl duci. Și ce dragă, zice, dacă nu merge nimeni, ce face păstorul acolo? El cântă singur. Zice că și așa, în ziua înmormântării, la privic mai merg, dar în ziua înmormântării, dacă suntem 10-15 acolo. Tata zice, da, tu și așa cânți fals. Zice, mai bine, îi încurci acolo. Știți cât de important este să cauți locul ăla și pentru ceilalți, dar pentru tine însuți. Am fost la înmormântări și în cultura americană sunt multe lucruri bune pe care le putem lua de la americani, dar pe alea rele să nu le luăm. Am fost toată la o înmormântare și s-au dus în față pe rând. În primul rând erau îmbrăcate ca pe stadion, ca pe în toate culorile posibile, niciun fel de respect pentru momentul respectiv. S-au dus în față, au început să povestească circării și ce au făcut ei, pe unde s-au dus, pe unde s-au distrat, râdeau de se prăpădeau acolo. Cu o fetiță de 14 ani moartă într-un accident de mașină. Niciodată, lui Pavel zice că i s-a întărâtat Duhul în Atena. Mie de puține ori mi s-a întărâtat Duhul în halul ăla, dar în ziua aia am crezut că explodez. M-am uitat la ei și am spus, ăștia mor demenți emoțional, pentru că n-ai cum să fii normal dacă nu lași sentimentele să iasă cum trebuie din tine. Nu să le forțezi în râs și în batjocură. Și mi-a dat și mie un cuvânt. Și le-am explicat că plânsul și jalea fac parte din normalitatea vieții. Pentru că, spunea Iov, așa am venit în lumea asta, plângând. Plânsul este normal, că am fost afectați de păcat și prin păcat a intrat suferința și moartea. Și nu vom scăpa de ele decât în ziua în care vom intra în eternitate, plecăm din lumea aceasta. Eu numesc moartea când ne vindecă Dumnezeu de tot. Dar până atunci ne doare, suferim, plângem. Plânsul e normal. Nu trebuie să tratăm plânsul ca și când e ceva ciudat. Biblia spune să nu ne întristăm ca cei care n-au nădejde, nu cred în bocitoriile vechi și parastasele cu bocitori și angajați și așa, să plângem de dragul plânsului. Dar plânsul este normal. Plânsul eliberează niște tensiuni în natura umană. Plânsul a fost lăsat de Dumnezeu. Este o supapă naturală, normală. Și plânsul nu este numai normal, că oamenii plâng pe pământ. Când îi doare ceva, plâng. Când pierd ceva, plâng. Dar e necesar. Niciodată în Scriptură, deși și râsul are vremea lui, dar niciodată Biblia nu ne încurajează neapărat la râs. Că de râs suntem buni, n-aveți grijă. Nu trebuie nimeni să ne spună să râdem. Râdem și când n-avem de ce. Însă de plâns fugim. Sunt oameni care, și mai ales bărbații, au o problemă cu chestia asta. Dom'le, se abțin de la plâns că nu mai sunt bărbați dacă plâng. Fraților, plângeți, nu vă faceți probleme. Când vă vine să plângeți, plângeți. Pentru că dacă nu plângeți, o să acumulați în voi niște frustrări și niște dureri emoționale extraordinare care o să vă transforme în niște murături de nu o să poată trăi nimeni lângă voi.
Asta se întâmplă cu oamenii care suprimă aceste sentimente naturale și nu le dau un curs necesar vieții ca să ne regleze, să ne echilibreze. Mi-a spus cineva odată, eu nici la înmormântarea lui tata n-am plâns. Zic, n-avea grijă că nici la ta nu o să plângi. Dragii mei, plânsul e necesar. E necesar, ai nevoie de lacrimi. Un om care nu plânge, mă iertați, nu e un om normal. Și v-aș recomanda plânsul și când citim cuvântul Domnului și ne afectează sufletele, are un impact. Nu ți-a curs niciodată o lacrimă în timp ce asculți o predică sau în timp ce citești scripturile sau în timp ce cânți o cântare sau în timp ce te rogi? Ai probleme mari. Dar aici cuvântul lui Dumnezeu în Eclesiastul 7 și veți vedea că tot ce v-am spus e cuprins în Eclesiastul 7. Înnobilează. Plânsul înnobilează viața. Nu ține doar de normalitatea vieții și necesitatea vieții, ci de nobilitatea vieții. Pentru că, zice, inima se face mai bună și se face mai înțeleaptă, devenim mai nobili în casa de jale. Ați observat că toate instrumentele scot sunete prin frecare, prin lovire, prin tensiune, prin presiune, când sufli în ele. Până și astea electronice trebuie să apeși pe ceva. Așa e, frate Stelu. Dacă nu îl lovești, nu sună. Ori noi trebuie să reprezentăm simfonia lui Dumnezeu pe pământul ăsta. O simfonie perfectă. Simfonia aceasta are nevoie și de casa de jale. Nu ocoliți. Eu după ce am predicat o dată la noi în biserică despre lucrul ăsta, am crezut că la următoarea înmormântare o să cadă balcoanele peste noi. Mai greu. Dar, ca un sfat frățesc, casele astea trei ar trebui să fie cele mai importante popasuri și pe care să le prețuim cel mai mult. În casa familiei, nu fugi de casa familiei. Nu te evapora undeva la locul tău de muncă. Nu căuta mai degrabă alte relații, alte prietenii. Frecventează des casa familiei, stai mult în casa familiei, petrece mult timp în casa familiei. Prețuiește părtășia soțului, soției și copiilor mai mult decât orice. Consideră timpul ăla cel mai prețios timp. Casa bisericii. Mă bucur când mi se zice, haidem la casa lui Dumnezeu. Un om foarte ocupat, care putea să fie în alte 100 de locuri. Un împărat a considerat casa lui Dumnezeu ca o prioritate pentru viața lui. Nu lipsi de la biserică. Absenteismul, indiferența pe care o vedem în zilele noastre, ce repede s-au obișnuit credincioșii să nu mai vină la biserică. S-au obișnuit atât de bine că unii nu mai vin deloc. Recent ne-a vizitat un pastor din zona Seattle, pastorul o biserică americană la câteva sute de membri, și l-am întrebat, cât ați stat închiși? Păi cam un an. Și ce faceți? Ați redeschis? Zice, am încercat. Și n-a mai venit absolut nimeni înapoi. După un an de zile au închis complet biserica. Știți că bisericile care s-au redeschis în mediul american n-au recuperat decât până în 40% din prezența de dinainte de pandemie? Știți că aproape de 60% din bisericile americane sunt încă închise? Și sunt unii care vin și spun
că Biserica Domnului supraviețuiește. Și dacă este închisă pentru o perioadă, nu supraviețuiește, frați și surori, nici nu există fără adunări fizice. Biserica n-a fost făcută să existe, nu așa a intenționat-o și a conceput-o Dumnezeu. Legătura fizică, prezența fizică în casa lui Dumnezeu este o sursă de bucurie, este o sursă de înțelepciune, dă echilibru vieții, dă sens vieții. Casa lui Dumnezeu ar trebui căutată, frecventată, ori de câte ori este serviciu la adunare. Și casa de jale nu trebuie neapărat să însemne un serviciu de priveghi sau un serviciu de înmormântare, pentru că Biblia spune plângeți cu cei ce plâng. Caută oamenii care plâng, caută oamenii amărâți, caută oamenii care sunt în lipsuri, caută oamenii care și-au pierdut serviciu, caută oamenii bolnavi. Știți că în mormântări și priveghiuri avem odată la câteva luni. Dar oameni necăjiți și amărâți avem în fiecare zi. Caută oamenii ăștia. Du-te, stai de vorbă cu ei. Dacă îi bufnește plânsul, lasă-ți emoțiile să curgă și plângi cu ei. Îi vei încuraja mai mult decât dacă le dai 1000 de sfaturi. Pentru că asta înseamnă să trăiești o viață de credință normală, cum se exprima odinioară Watchmanii. În aceste 3 case. Mă rog din toată inima ca Domnul să vă binecuvânteze, să vă binecuvânteze casele familiuțelor voastre, să le binecuvânteze cu har, cu iubire, să nu fie niciun moment de plictiseală și orice rutină să nu fie decât un lucru pe care de-abia așteptăm să-l facem din nou. Pentru că oamenii la rutinele lumii, vai ce se obișnuiesc, se duc în fiecare săptămână, se uită la meciuri, se uită la fotbal, se uită la ce mai știu eu ce, nu se plictisesc, abia așteaptă să vină următoarea rutină, se uită la seriale, la operele de săpun, mă rog, așa le zic eu, care continuă în fiecare zi și se desfășoară, e extraordinar, abia așteaptă să vină ziua de mâine să împlinească aceeași rutină. Atenție, gospodinelor! Nu, astea sunt rutine omenești care n-au nicio valoare. Rutina familiei, rutina bisericii și a fi întotdeauna alături de cei care au nevoie de tine. Asta este o viață de înțelepciune, o viață binecuvântată, o viață de înțelepciune și nu de deșertăciune. Să vă binecuvânteze Domnul Iisus. Amin.